Avem o zi deosebită astăzi. Este ziua Domnului. Ziua când trebuie să ne închinăm lui Dumnezeu, să-i jertfim Lui, în cinstea Domnului, să ne închinăm cu prietenii, cu rudele, cei afiliați. A doilea lucru astăzi este Ziua Mondială a Rugăciunii pentru mai multe probleme sociale și cred că Dumnezeul nostru este un Dumnezeu care va răspunde la cererile noastre, va binecuvânta rugăciunile noastre și nu se vor întoarce fără răspuns. Astăzi avem în biserica noastră un botez nou testamental după porunca Domnului nostru Iisus Hristos. Cei care sunteți pentru prima dată, vă veți bucura împreună cu noi să asistați, să vedeți cum renaște Dumnezeu oameni pe acest pământ și face o făptură nouă. Doamne Iisuse, care ai coborât la noi, ai luat chip de om, ai trăit o viață sfântă, fără păcat, apoi ai murit pe cruce ca să plătești plata păcatelor noastre. Te lăudăm, ne închinăm împreună cu biserica ta pe care ai răscumpărat-o cu sângele tău. E ușor să cântă. El este singurul care ne-a răscumpărat de păcat. De asta noi cântăm, de asta noi lăudăm de fiecare dată. Următoarea cântare spune: când Domnului că mi-a făcut bine. Dacă ți-a făcut Dumnezeu bine, cântă și tu, laudă și tu. Când Domnul că mi-a făcut bine, locul Dumnezeu glorie, mi se bucură inima mine. Locul Dumnezeu
închinare cu toții. Dumnezeu este prezent aici. Biblia spune că unde sunt 2-3 adorați în numele Lui, pentru gloria Lui, El este acolo. Suntem un pic mai mult de 3 aici. Și n-am vrea să vă zic că am un spectacol creștin. Un cor la spectacol, un grup de muzicieni la spectacol. Și noi împreună ne închinăm lui Dumnezeu ca și biserică, Biserica Sfânta Treimii de la Botanica Chișinău, Republica Moldova. Și sigur avem oaspeți și de prin sate, avem oaspeți și din alte țări, chiar văd aici niște prieteni, niște profesori. Însă cuvintele sunt ușor de citit. Închinați. Nu se închină ei pentru noi. Nu vă pot închina eu lui Dumnezeu pentru voi. Și fiecare. Mâine mă sigur. Acolo creștin aici, că la biserică unde am mai fost eu, poate nu a fost chiar așa. Nu sunteți la biserică, sunteți într-o clădire. Oamenii zic, când vin la o clădire, zic, mă duc la biserică. Dar de fapt, ei vin într-un loc unde se adună biserica. Noi suntem o biserică, eu, tu și cei care au auzit Sfânta Evanghelie, au înțeles-o, au crezut-o și s-au pocăit. Ce mulți s-au pocăit? Au recunoscut că au păcate și au zis, Doamne Iisuse, ai murit la cruce și ai înviat. Iisuse viu. De-aia nu avem un om pe cruce. A înviat, nu este acolo.
Sunt dintr-o familie de ortodoxi, dar așa ca toți. Da, ca toată lumea care o știți. Întotdeauna am știut că este Dumnezeu și am știut că este cineva pe cruce acolo. Dar n-am simțit niciodată ce înseamnă Dumnezeu și n-am știut cine e pe cruce, de fapt. Era totul închis pentru mine, până la o vreme. Vreau să spun că întotdeauna căutam sensul vieții și întotdeauna inima mea întotdeauna era foarte tristă. Într-o bună zi, când trupul meu era într-un fel așa bolnav, aveam nevoie și răspundere era bolnav și aveam nevoie de masaj. Și m-am dat în macher și am văzut un anunț că o femeie face masaj la 2 minute. O simplă trăire de-a mea care înseamnă cum om foarte drag mie. Mă numesc Busuioc Svetlana, am 33 de ani. M-am născut într-o familie de ortodoxi. M-am născut într-o familie numeroasă de 7 persoane și am trăire care de pielea mea am simțit-o și cum am ajuns eu la Domnul. O persoană foarte, foarte dragă mie își sărbărea o zi de naștere. Am fost la el, care a fost foarte bine și frumos. După care am fost învinovățită că a dispărut ceva din casă. Am venit acasă și așa am simțit că rugându-mă la Domnul, Domnul îmi va da biruință. Știam că numai El mă crede că într-adevăr nu am făcut acel lucru. Am venit acasă, m-am soțul ca din acea zi să ne rugăm, să cerem de la Domnul și până la sfârșit vom ieși în viitor. Și eram foarte, foarte convinsă în lucrul acesta. Spusesem de multe ori la acea persoană, nu am făcut așa ceva, nu m-am crezut. În scurt timp, într-adevăr, am suferit foarte mult, dar totuși, cum v-am spus, Domnul mi-a dat acea mi-am cerut iertare de la om și, într-adevăr, am găsit acea lucru. Am înțeles că, mergând, după aceasta, am avut niște prieteni la Iisus Salvatorul, care de vară dădeam copilul la tabără. Sunt aici. Mulțumesc foarte mult. Fetița mea, mergând de la tabără, venind acasă, îmi cântam foarte multe cânteci frumoase, la care am înțeles că copilul meu trebuie să meargă, să-L slăvească pe Domnul. Vasilie, sunt căsătorit cu Svetlana, cum ați văzut-o, avem un copilaș, Mădălina, aici în sală. Și m-am născut într-o familie de creștini, așa ne numea, dar mulți din noi nu știm ce înseamnă cuvântul acesta. Sunt în sală sau de la noastră? E foarte important ce te învață și rudele. Eu eram neliniștită, deci știam că asta nu vă duce la nimic bun, decât să mirosesc toată viața la serviciu. Am continuat așa un timp lung și iarăși fratele Iurie Malancea m-a scos de la acel serviciu și întârzia. A găsit un alt serviciu la care aveam mai mult timp să duc la biserică. După care deja puteam să vin și să mă implic și la cor. Iar fratele Pavel Malancea m-a oprit odată și am avut o discuție adâncă cu el, după care am stat mult timp și m-am cercetat. La fel, fratele Alexandru Malancea m-a invitat la un studiu biblic într-o miercuri. Și el, prezentându-ne o broșură despre cele 4 legi spirituale, m-a atins.
m-a atins la inimă și asta m-a făcut să mă gândesc tot mai mult la relația mea cu Dumnezeu. M-am uitat în urmă la viața mea și am văzut că nu era nimic frumos. Când ne-ai poruncit să mergem, să facem ucenici, să-i botezăm în numele Tatălui și a Fiului și al Duhului Sfânt. Te rugăm, sfințește acest act de botez, sfințește pe cei care se botează, ca noi să te mărturisim pe tine, nu doar în apa botezului, ci oriunde mergem, să fim creștini vii, lumini și sare pentru a da lumină și gust societății în care ne-ai pus să umblăm și să trăim. Amin. Crezi că Iisus Hristos este Mântuitorul personal? Da. După credința ta și după porunca Domnului și Mântuitorul nostru Iisus Hristos te botezi în numele Tatălui, al Fiului și al Duhului Sfânt. Amin. Să răspundă. Crezi că Iisus Hristos este Mântuitorul tău personal? Crezi că El va veni să judece vii și morții? Crezi că vei fi cu El o veșnicie? După credința ta și după porunca Domnului și Mântuitorul nostru Iisus Hristos, te botezi în numele Tatălui, al Fiului și al Duhului Sfânt. Amin. Irina, dragă, crezi că Iisus Hristos este Mântuitorul tău personal? Crezi că El te iubește? Și crezi că El îți dă viață veșnică? Crezi că El a poruncit să facem lucrul acesta? După credința ta și după porunca Domnului și Mântuitorul nostru Iisus Hristos, te botezi în numele Tatălui, al Fiului și al Duhului Sfânt. Amin. A zis, duceți-vă, faceți ucenici de toate neamurile, botezați-i în numele Tatălui, al Fiului și al Duhului Sfânt și învățați-i să păzească tot ce v-am poruncit eu. Și iată, eu sunt cu voi în toate zilele până la sfârșitul veacului. Amin. După credința ta și după porunca Domnului și Mântuitorul nostru Iisus Hristos, vreau să te botez și să fiu sigur că tu crezi că există viață veșnică și că Iisus este Mântuitorul tău personal și a poruncit să facem lucrul acesta. Crezi? Dumnezeu să te binecuvânteze. După credința ta și după porunca Domnului și Mântuitorul nostru Iisus Hristos, te botezi în numele Tatălui, al Fiului și al Duhului Sfânt. Amin. Crezi că Iisus Hristos este Mântuitorul tău personal? Crezi că ai viață veșnică în Iisus Hristos? După credința ta și după porunca Domnului și Mântuitorul nostru Hristos, te botezi în numele Tatălui, al Fiului și al Duhului Sfânt. Amin. O să facem poză cu soțul. E omul frumos când se botează soțul cu soția împreună. Să răscă mâna. Crezi că Iisus Hristos a iertat păcatele? Crezi că se veșnică în Iisus Hristos? Dumnezeu să te binecuvânteze. După credința ta și după porunca Domnul și Mântuitorul nostru Iisus Hristos, te botezi în numele Tatălui, al Fiului și al Duhului Sfânt. Amin. Frate Vasile, crezi că Iisus Hristos te iubește? Da, și ți-a dat viața veșnică? Da. Crezi că ți-ai iertat păcatele în sângele Lui de la cruce? Și după credința ta și după porunca Domnului și Mântuitorul nostru Iisus Hristos, te botezi în numele Tatălui, a Fiului și a Duhului Sfânt. Amin. Frate Ion, conform mărturiei tale și după porunca Domnului și Mântuitorul nostru Iisus Hristos, vreau să te botez, dar să mă asigur în fața martorilor văzuți. Crezi că există viață veșnică? Da. Crezi că vei fi cu El o veșnicie? Da.
după porunca Domnului Iisus Hristos și după credința ta, te botezi în numele Tatălui, a Fiului și al Duhului Sfânt. Amin. Doamne Tată, îți mulțumesc pentru mărturiile care le-am auzit. Mulțumesc pentru cuvântul Tău. Mulțumesc pentru țara noastră. Mulțumesc pentru vremea în care ne-ai pus să mărturisim Evanghelia. Cu cuvântul, cu fapta, cu trăirea noastră. Doamne, îți mulțumim pentru acest act de botez. Doamne, lucrează Tu în continuare la vieții celor care sunt mântuiți. Și pe cei care sunt mântuiți, sunt copiii Tăi, să-și onoreze Dumnezeul, biserica, țara și aproapele lor să-L slujească cu credincioșie. Amin. Vrem, Doamne, ca cu toți împreună, Doamne, să-ți aducem glorie și laudă, că ești numai Tu meriți. Amin. Rugăciuni scurte, da? Tată din cer, să mulțumim pentru țara care ne-ai pus să trăim. Te rugăm, Doamne, ca să binecuvânți poporul acestei țări. Da. Binecuvântă cu înțelepciune ca să înțeleagă voia Ta. Da. Dă, Doamne, binecuvântarea Ta peste acest popor ca să aibă credință în Tine. Să se întoarcă fața spre Tine. Da. Doamne, te rugăm în această zi ca în mod deosebit să trezești poporul nostru, să Te caute și să Te slujească. Amin. Amin. Tu, Doamne, care ai creat cerul și pământul, care ai creat și țara Moldova, te rugăm, Doamne, o binecuvântează cu har de la Tine. Și tot ce nu e după voia Ta,
Păstrează, Doamne, în credință țara aceasta. Ai milă de noi, toate te rugăm. În numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Amin. Haideți să ne rugăm pentru persoanele traficate. Păi cineva se roagă pentru cei care au rămas acasă fără părinți ori fără un părinte. Păi cineva se roagă pentru cei care vor să plece. Să le dea Dumnezeu un loc de muncă aici în țară și să nu plece. Și eu voi încheia să mă rog pentru Parlament și conducerea țării. Tată Sfânt din Cerul, noi îți mulțumim pentru dragostea Ta. Îți mulțumim, Doamne, pentru că prin Domnul Iisus Hristos Tu ne-ai dat pace și liniște, Doamne, că ne-ai eliberat, Doamne, de păcat. Doamne, noi ne iubim țara, Doamne, care ne-ai pus ca să locuim. Și, Doamne, noi te rugăm pentru cei care suferă acum, Doamne, din cauza că au fost bătrucuriți, Doamne, au fost traficați, Doamne, în alte țări, Doamne, din cauza că sunt bătuți, sunt violați, suferă mult, Doamne, aici te rog, Doamne, te rog ca Tu să-i binecuvântezi. Te rog, Doamne, ca Tu să privești, Doamne, la toți cei care sunt în suferință acum, Doamne. Și în mod special, te rog, Doamne, pentru toți copiii care sunt lăsați fără părinți, Doamne, în ziua de azi, în țara noastră. Doamne, este o jale mare, Doamne, și noi te rugăm ca Tu să intervii. Te rugăm, Doamne, ca Tu să ne folosești pe noi, Doamne, pentru ca acești copii, Doamne, să cunoască dragostea Ta. Doamne, te rugăm să binecuvântezi pe acei părinți, Doamne, care au plecat în alte țări și fie din diferite motive, Doamne, au lăsat copiii din voie sau fără voie, Doamne, te rog ca Tu să-i binecuvântezi. Și care vor, într-adevăr, Doamne, să vină acasă. Te rog ca Tu să-i binecuvântezi, Doamne, și te rugăm ca Tu să binecuvântezi cu înțelepciune, Doamne, și cu dragoste pentru copiii lor, pe cei care au lăsat copiii, Doamne, și nu mai vor să audă de ei, nu mai au grijă de ei, Doamne, te rog ca Tu să lucrezi la inimile lor. Și, Doamne, îți mulțumim pentru că Tu, Doamne, vei lucra pentru slujitorii Tăi, care sunt acolo în țările cele, Doamne, la inimile tuturor acelor moldoveni, Doamne, care sunt plecați. Te rugăm, Doamne, ca Tu să binecuvântezi pe fiecare dintre noi în parte, Doamne, ca să luminăm în continuare aici pe loc, Doamne, și oriunde ne-am duce, în numele Domnului nostru Iisus Hristos. Amin. Amin. Doamne, Tată care ești în ceruri, noi nu cerem semni și minuni de la Tine, ci cerem ca mărturia Domnului Iisus Hristos să fie primită de fiecare cetățean în ei. Rugăm ca să, într-o, Doamne, să binecuvântezi Tu țara noastră în așa fel ca fiecare să audă cuvântul Tău, fiecare să audă mărturia Ta și astfel să primească această mărturie și așa vom fi binecuvântați de Tine, cum ai promis Tu în cuvântul Tău. Amin. Doamne, Tătuț din cer, îți mulțumesc că avem ocazia astăzi toți să ne unim între această rugăciune. Aș dori mult să Te rugăm, ai milă de noi. Ai milă de noi, Doamne, și dă-ne îndrăzneală să vestim Evanghelia care aduce la mântuire fiecărui om. Doamne, Te rugăm foarte mult să ne înveți să oferim iertare unui altul. Ajută-ne, Doamne! Numele Tău doresc și prin asta să fie glorificat în veci de veci. Numele Tatălui, Fiului și Sfântului Duh. Amin. Amin. Stăpâne din ceruri, îți mulțumim pentru promisiunile Tale, pentru cuvântul Tău.